La mulți ani por todos los rumenos care a rămas la țară, adică foarte puținos, para 1 decembrie. Vă așteptăm la Spania, pentru că a copt căpșunele. La mulți ani în România în țară corupten. La anul următor o la voi să construiți de 2 ori mai mult kilometri de autostraden. Adică de 2 ori nimic. Să vă zic un banken, ce e mare, frumos și nu o să ajungă România niciodată acolo? Schengen! Tu Schengen-ul mătimă. Zi lui Angela că vreau să vorbesc cu ea. La mulți ani, Românie a lucrului aproape bine făcut. Happy birthday, Somalia. Romania. Gormania. Romania. Portmania. Romania. I don't care who the fuck are they, okay? They're immigrants. Just stay away from America. Happy birthday. Здравствуйте, România. La mulți ani de ziua național și la mulți ani și tovarășului Ceaușescu. A murit, a murit. A murit. Sunteți capitaliști acum. Da, nu se vede deloc. Îmi place cum defilați voi cu tancurile de ziua național prin oraș. Și nouă ne place să facem asta. În orașele altora. Așteptăm să ne invitați, să ne chemați în vizită și pe noi. Și dacă nu ne chemați, oricum noi venim. Suntem specialiști la asta, la auto-invitații. Vladimir, ai pus șinilele de iarnă la tank? Rominuri scumpe, iată că a venit și zilele vostru. 1 decembrie 1918, zi trist pentru noi, zi fericit la voi, dar vrem să fim primii care urește la voi la mulți anuri și să propunem o armistiție, să facem cu Ardealul împărțitură frățesc. Noi luăm pe mintele, voi aerul. Ce spuneți?